Bine v-am regăsit, doamnelor și domnilor, suntem la raportul zilei. De data aceasta am schimbat puțin decorul, ne aflăm în biroul prefectului de Gorj și alături de mine este ambasadorul Franței la București, domnul Philippe Gaston. Bună seara și bine ați venit, domnul ambasador. Ne bucurăm de prezența dumneavoastră și totodată vă spun sincer, probabil și autoritățile locale v-au împărtășit aceeași opinie. Avem încredere că vizita dumneavoastră va avea și câteva urmări pozitive. Vreau să vă întreb pentru început dacă sunteți pentru prima dată în județul Gorj și care este impresia pe care v-ați făcut-o? Alors naturellement, en une heure ou deux, puisque ça fait 2 heures, même pas que je suis ici à Gorj, on ne peut pas avoir une impression générale et complète. Mă aflu la Gorj de o oră și jumătate, aproape 2 ore și nu pot să am o impresie completă. Je dois dire que d'abord j'ai eu des échanges avec les autorités locales qui ont été extrêmement sympathiques et fructueux. Am avut discuții cu autoritățile locale care au fost simpatice și fructuoase. Et puis j'ai eu l'occasion avec le maire de Târgu de visiter les différentes œuvres de Brâncuș ici dans cette ville. Și apoi împreună cu domnul primar am avut ocazia să vizitez operele lui Constantin Brâncuș aici la Târgu Jiu. Et ça a été pour moi très émouvant de voir ces œuvres placées dans le contexte dans lequel elles sont placées. Și a fost foarte impresionant pentru mine ca să văd operele plasate în contextul în care sunt plasate. Et de voir comment cette scénarisation est très ouverte vers le public. Și să văd cum această scenarizare este deschisă spre marele public. Et ça met vraiment en valeur ces œuvres magnifiques. Și această scenarizare pune în valoare foarte bine aceste opere magnifice. Ne serait-ce que pour ça, ça donne envie de revenir ou de rester un peu plus longtemps à Târgu Jiu. Și asta mă face să revin și să rămân mai mult timp aici la Târgu Jiu. Ce părere aveți despre operele târgujiene, brâncușiene, care sunt amplasate aici la Târgu Jiu? Spuneați mai devreme că nu este prima dată când ajungeți în orașul lui Brâncuș, este deja a doua oară, așadar o viziune de ansamblu există cu siguranță. Care este aceea? Je trouve que justement, elles ont été, on voit vraiment qu'elles ont été conçues pour être dans un environnement qui les met en valeur. Au fost gândite să fie plasate într-un mediu care le pune în valoare. Et on sent, en les regardant, le message que l'artiste a voulu passer. Și simțim, privind aceste opere, mesajul pe care artistul a vrut să-l transmită. Et puis d'un autre côté, je répète, je trouve qu'elles sont surtout d'une telle accessibilité pour le public. Și pe de altă parte, mă repet, sunt accesibile întregului public. Et ça, c'est assez rare pour des œuvres d'art. Les œuvres d'art, en général, vous les visitez dans un musée, elles sont derrière des fenêtres. Și este rar pentru operele de artă, care în general le vedem în muzee sau în spatele unor ferestre. Et là, vous avez la chance d'avoir ces œuvres comme ça en pleine nature. Dumneavoastră aveți șansa de a avea aceste opere în plină natură. Vous savez que Brâncuș a été très peu de temps un élève de Rodin. Știți foarte bine că Brâncuș a fost puțin timp elevul lui Rodin. Et si on compare par exemple les œuvres de Rodin, elles sont toutes bien gardées, bien enfermées dans les musées. Și dacă comparăm cu operele lui Rodin, acestea sunt bine închise în muzee. Alors que là, tout est vraiment disponible à l'œil et pour tous les visiteurs qui veulent en profiter. În timp ce aici operele lui Brâncuș sunt în aer liber pentru orice vizitator. Vi se pare un lucru bun sau este un lucru rău faptul că operele lui Brâncuș sunt așa lăsate în aer liber și je trouve ça une très bonne mesure. La seule chose, je m'en suis d'ailleurs entretenu avec le maire, c'est que ces œuvres subissent naturellement des agressions. Les agressions d'abord du temps, les agressions éventuellement de ceux qui peuvent être malveillants à l'égard de ces œuvres, et que ça nécessite naturellement, il me l'a dit, il me l'a répété, un entretien permanent et naturellement ça a un coût. Consider că este un lucru foarte bun, dar aceste opere suferă anumite modificări din cauza timpului și atunci trebuie tot timpul îngrijite. Știți că deja sunt câteva probleme, spre exemplu, coloana
infinitului au apărut câteva pete din cauza intemperiilor, așa cum spuneați și dumneavoastră. Deja la poarta sărutului apa se infiltrează cumva anume prin acoperiș și, așa cum spuneați, deja apar foarte multe probleme. Considerați că autoritățile locale se preocupă, sau chiar județene, se preocupă suficient de mult pentru restaurarea acestor opere sau chiar pentru menținerea acestor opere? J'ai l'impression que c'est le cas, non seulement les autorités locales, mais dans l'échange que j'ai eu avec le maire, il m'a expliqué aussi que la propriété de ces œuvres était à la ville de Tilgogiu, mais que le ministère de la Culture avait aussi son mot à dire et avait envisagé de subventionner aussi la restauration et l'entretien de ces œuvres. Donc je trouve que tout le monde se préoccupe, et c'est normal, c'est légitime, puisque ce sont des grandes œuvres, de l'avenir de ces œuvres. Consider că toată lumea se implică în restaurarea și îngrijirea acestor opere. După discuția avută cu domnul primar, nu numai autoritățile locale, am înțeles că și Ministerul Culturii o să subvenționeze restaurarea și îngrijirea operelor brâncușiene. La Banque Mondiale aussi, hein? Și Banca Mondială, de Voilà, asemenea. qui a aussi participé à la mise en œuvre de ce parc. Et donc, voilà, je pense qu'il y a suffisamment d'implication des différents acteurs pour maintenir en bon état ces œuvres. Consider că există o implicare din partea mai multor actori pentru a menține într-o stare bună operele brâncușiene. Ce părere aveți despre modul în care sunt promovate aceste opere? Știm că sunt unele dintre cele mai valoroase pe care Constantin Brâncuș le-a realizat și se află aici la Târgu Jiu. Credeți că cei din Târgu Jiu se preocupă suficient de mult pentru promovarea acestor opere, pentru a-l face cunoscut pe Brâncuș și special, sigur, prin intermediul a ceea ce el a creat? Là, je suis peut-être pas le plus à même pour vous dire si c'est vrai ou pas. Je vois simplement, en tant que simple touriste français, je trouve en tout cas dans tous les guides touristiques suffisamment d'informations. Quand vous ouvrez la page Tilgogiu, la première chose qui vient, c'est Blancuș. Donc voilà, le lien entre la ville et l'artiste est suffisamment clair pour ceux qui ont envie de faire sa connaissance. Nu știu să vă spun dacă este adevărat sau nu, dar știu, eu sunt aici ca un simplu turist și atunci când deschid un ghid turistic știu că pe prima pagină în orașul Târgu Jiu apare menționat Brâncuș. Alors maintenant, après, on peut toujours faire mieux, sans doute, pour faire connaître l'artiste. Il y a toujours... mais c'est vrai pour tout le monde et c'est vrai pour tous les artistes. Je pense en particulier, je le disais sous forme de blague à mes interlocuteurs ce soir, pour nous, Brâncuș, pour nous Français, Brâncuș est aussi un artiste français. La plupart, malheureusement, des Français, je crois, ignorent le fait qu'il soit né en Roumanie. O spuneam sub formă de glumă interlocutorilor cu care am discutat mai înainte, Brâncuș este un artist francez. Considerați cumva că între România și Franța există o legătură aparte, dat fiind faptul că ne războim așa, între ghilimele, pe Constantin Brâncuș? Non, il n'y a pas de guerre. Non, il n'y a pas de guerre. Je crois même que il y a une valorisation en France de l'œuvre de Brâncuș, il y a une valorisation en Roumanie de l'œuvre de Brâncuș, et je l'ai répété aussi cet après-midi à tous ceux qui ont voulu l'entendre. Je pense qu'aujourd'hui, un artiste de cette envergure n'appartient à aucun pays. Il appartient au patrimoine mondial et c'est pour ça que je soutiens moi personnellement la démarche engagée par la ville de Tilgogiu pour classer l'œuvre de Brâncuș au patrimoine mondial de l'UNESCO. Nu există o luptă între Franța și România, după cum spuneam mai înainte, Constantin Brâncuș este recunoscut la nivel mondial și vreau să susțin și să sprijin ideea domnului primar ca aceste opere să facă parte din patrimoniul UNESCO. Altfel, cum ar suna întrebarea, ar trebui cumva să existe o legătură mai specială între România și Franța datorită lui Brâncuș? Ar trebui să existe o altă legătură între România și Franța datorită lui Brâncuș? Ah bah il y a des
relations entre la France et la Roumanie sur plein de sujets autres que Brancusi, heureusement. Oui, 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 dans tous les domaines. Hein. Există legături între Franța și România, nu numai referitoare la Brâncuș, există legături foarte bune în toate domeniile. Dans le domaine économique, dans le domaine culturel, dans le domaine universitaire, dans le domaine historique. Voilà, nous avons... În domeniul economic, în domeniul cultural, în domeniul universitar, în domeniul istoric. La France a toujours été particulièrement attentive au sort de la Roumanie, à tous les moments de son histoire. Franța a fost tot timpul atentă ceea ce se întâmplă în România, în toate momentele istorice. Que ce soit au moment de sa création, que ce soit au moment de la Première Guerre mondiale, que ce soit au moment de la Révolution, après la Révolution. Donc la France a toujours été là. Că a fost momentul creării sale, că a fost momentul primului război mondial, că a fost momentul Revoluției din 1989. Et puis de l'autre côté, je pense que la Roumanie a toujours considéré la France un petit peu comme sa grande sœur. Și pe de altă parte cred că România a considerat Franța ca pe o soră mai mare. Nous avons une proximité linguistique. Există această proximitate lingvistică. Nous avons proximité vraiment historique et moi je considère en tout cas la Roumanie comme l'allié le plus fidèle de la France dans cette zone de l'Europe. Și eu consider România ca aliatul cel mai fidel al Franței în această zonă din Europa. Se discută despre includerea acestor opere în patrimoniul UNESCO. Se vorbește de foarte mult timp acest lucru, însă până la această dată nu s-a putut realiza. Vorbeați mai devreme despre o eventuală implicare a dumneavoastră a operelor brâncușene în patrimoniul UNESCO. C'est une démarche très longue. La reconnaissance d'un site, d'un lieu, d'une œuvre au patrimoine de l'UNESCO. Recunoașterea unei opere în patrimoniul UNESCO înseamnă un demers foarte lung. Qui répond à des critères extrêmement précis. Care răspunde la criterii foarte precise. Vous avez pas très loin d'ici le monastère de Horezu, qui appartient à ce patrimoine mondial de l'UNESCO. Aveți nu departe de aici mănăstirea Horezu, care aparține patrimoniului UNESCO. Si je me souviens bien, je crois qu'il y a 2 ou 3 autres lieux en Roumanie qui appartiennent au patrimoine mondial de l'UNESCO. Dacă mi-aduc bine aminte, mai există 2 sau 3 locuri din România care aparțin patrimoniului UNESCO. Et donc voilà, je crois qu'il faut laisser cette procédure se poursuivre. L'UNESCO, c'est aussi une émanation de l'ONU avec des pays membres, avec un vote de l'Assemblée générale, avec des choix qui peuvent être faits. Et naturellement, je crois qu'il faut être patient et faire confiance à l'UNESCO pour reconnaître un jour, peut-être demain, peut-être dans 5 ans, peut-être dans 10 ans, je ne sais pas, mais de reconnaître un jour ces œuvres au patrimoine mondial de l'UNESCO. Cred că trebuie să lăsăm procedura să se deruleze, pentru că, exact cum spuneam mai înainte, durează foarte mult, există un vot care trebuie dat. Operele brâncușene ar merita să treacă de votul celor care își dau acordul? Ah ben, quand ça arrivera, bien sûr, je crois qu'il n'y a pas de souci. En tout cas, d'autant que, je le répète, Brancusi appartient au moins autant au patrimoine culturel français qu'au patrimoine culturel roumain. Cred că se va întâmpla cu siguranță. Operele vor primi votul. După cum spuneam, Brâncuși aparține atât patrimoniului francez cât și patrimoniului român. În ce fel veți sprijini acest demers de includere a operelor brâncușene în patrimoniul UNESCO? Comment est-ce que vous aidez? Oui, j'ai compris. Mais comme je vous l'ai dit, Quelle sera fois, votre implication? L'implication, elle est dans une prise de position que le gouvernement français devra prendre à un moment, j'imagine, à l'Assemblée générale de l'UNESCO. Mais voilà, nous avons, nous aussi, nos secteurs, nos artistes, nos villes que nous inscrivons au patrimoine mondial de l'UNESCO. Nous en avons beaucoup en France. Et donc, je sais d'expérience que c'est un processus qui est très long et où l'implication de tel ou tel pays n'a rien à voir. Hein. C'est vraiment un processus qui est interne à l'UNESCO, à son fonctionnement. Din câte știu, există un proces intern al UNESCO care durează foarte mult. Hotărârea se ia de către adunarea generală a UNESCO și atunci așteptăm o luare de poziție din partea guvernului francez. Domnule ambasador, o altă chestiune pe care mi-aș dori să o discut cu dumneavoastră este cea legată de persoanele de etnie romă. Persoane care, într-o oarecare măsură, vă fac foarte multe probleme dumneavoastră acolo în Franța, dar poate într-o oarecare măsură și nouă aici în România. Ați discutat acest subiect cu autoritățile de la Gorj și județul Gorj este populat.
On n'en a pas du tout parlé aujourd'hui. Nu am vorbit despre asta astăzi. C'est pas un sujet qui était au menu de nos discussions. Nu a fost un subiect care să se afle pe agenda discuțiilor noastre, Mais vous avez raison, c'est un sujet qui est compliqué, non seulement dans les relations entre la France et la Roumanie, parce que ça ne se résume pas aux relations entre la France et la Roumanie, este un subiect complicat și cu acest subiect complicat nu se rezumă doar la relația dintre Franța și România. c'est un sujet compliqué en Roumanie, et c'est un sujet compliqué en Europe en général. Este un subiect complicat în România, dar este un subiect complicat în Europa, în general. S'agissant de la communauté rome en France, elle est aujourd'hui en France souvent par le biais de trafic des êtres humains. În ceea ce privește comunitatea romă din Franța, cu ceea ce se ocupă este traficul de ființe umane. Il y a de vrais réseaux mafieux qui s'organisent pour exploiter la misère des gens. Există rețele mafiote care se ocupă cu traficul de ființe umane. Et autant la France a toujours été et reste aujourd'hui un pays d'accueil pour les étrangers qui souhaitent s'y installer, Și Franța rămâne totuși o țară care dorește să primească străinii care vor să se instaleze în Franța. autant la France et les Français ne peuvent pas accepter sur leur territoire des étrangers en situation irrégulière et qui ne respectent pas les lois de la République. Dar Franța și francezii nu sunt de acord cu străinii care nu respectă legile din Franța și Republica. Mais nous avons entre la France et la Roumanie une coopération dans ce domaine, en particulier une coopération policière et judiciaire qui est excellente. Dar avem o cooperare din punct de vedere al poliției care este excelentă între România și Franța și din punct de vedere juridic. Et l'objectif, il est plutôt de mettre fin à tous ces réseaux mafieux de délinquants qui organisent et qui exploitent cette misère. Și scopul nostru este de a pune în sfârșit acestor rețele organizate, mafiote, de détruire ces réseaux, que ce soit en France, en Roumanie, puisque souvent les commanditaires sont ici en Roumanie, trebuie distruse aceste rețele, fie că se află în Franța sau în România. În general, comanditarii se află aici, cei care comandă în România. et de faire en sorte que les politiques nécessaires d'inclusion sociale en Roumanie pour ces populations, mais aussi en France, puissent porter leurs fruits. Și dorim ca politicile de includere socială, atât în România cât și în Franța, să dea rezultate. Et en particulier que ces populations restent en Roumanie plutôt que de partir vers une vie de misère dans des autres pays européens. Și scopul este ca această populație să rămână aici, în România, decât să plece în străinătate, să aibă o viață mizeră. Ați văzut care este situația economică de la nivelul din România, dar și de la nivelul județului Gorj. Suntem în un județ monoindustrial. Principala activitate este exploatarea cărbunelui. Ce puteți să ne spuneți din acest punct de vedere? Județul Gorj poate să se bucure, nu știu, de sprijinul dumneavoastră. Sunt doar câțiva investitori francezi aici în județul Gorj care își desfășoară activitatea. Ați putea ca să intermediați între autoritățile, nu știu, un dialog între autoritățile județene și investitori interesați să investească aici la Gorj? Le développement des relations économiques entre la France et la Roumanie, c'est ma priorité. Dezvoltarea relațiilor economice între Franța și România reprezintă prioritatea mea. Parce que sans croissance, sans développement économique, que ce soit en France ou en Roumanie, on ne peut pas faire grand-chose. Pentru că în ceea ce privește creșterea economică, că este în Franța sau în România, pentru asta nu putem face mare lucru. Nous avons 3000 entreprises françaises ici en Roumanie. Există 3000 de întreprinderi franceze aici în România, 3000 entreprises qui sont bien installées dans ce pays. 3000 de întreprinderi care sunt bine instalate în această țară. Et je dis tout le temps 3000 entreprises qui respectent les engagements qu'elles ont pris quand elles se sont installées dans ce pays. 3000 de întreprinderi care își respectă angajamentele atunci când s-au instalat încă de atunci de când s-au instalat aici în România. 3000 entreprises qui investissent en Roumanie. 3000 de întreprinderi care investesc în România Et qui ne quittent pas la Roumanie à la moindre crise. și care nu au părăsit România nici în timpul crizei. Donc, tous les jours, toutes les semaines, en tout cas, il y a aussi d'autres entreprises qui s'intéressent à la Roumanie.
În orice săptămână, în orice lună există întreprinderi care sunt interesate să investească în România Et l'objet de mes déplacements aussi en province, c'est de voir quelles sont les offres possibles sur les territoires, dans quel secteur, dans quel domaine, sur quel territoire. și vizitele mele în teritoriu vizează aceste condiții, care sunt ofertele pentru întreprinderile franceze. Naturellement, je ne fais pas à la place des entreprises, hein. Je suis ambassadeur. În mod normal, nu fac eu plasarea întreprinderilor franceze pentru că eu sunt ambasador. Mais mes services, en particulier mes services économiques, sont à la disposition des entreprises et à la disposition des autorités locales roumaines. Dar serviciile economice sunt la dispoziția autorităților locale române, dar și a întreprinderilor franceze, Pour servir d'intermédiaire afin que l'offre et la demande puissent se rencontrer. pentru a servi la intermedierea dintre cerere și ofertă. Bun, ați văzut că fiind un județ monoindustrial, locurile de muncă este o chestiune extraordinar de fragilă, adică orice desfințare a unui loc de muncă în minerit și energie înseamnă un șomer în județul Gorj pentru că nu există alternativă. Intenționați cumva să reveniți în județul Gorj, poate, și să identificați alături de cei de aici posibilitățile care le oferă, nu știu, care sunt posibilitățile pe care le oferă județul Gorj investitorilor. Spuneați că și în Franța există aceeași preocupare pentru extragerea mineritului, mineritului. De aceea, probabil că în sensul ăsta ați putea să dezvoltați, nu știu, zic și eu, parteneriate. D'une manière générale, ce secteur de l'énergie, hein, puisque c'est ce grand secteur dont il est question, est en pleine évolution, en pleine restructuration en Roumanie, en France, en Europe. Domeniul energetic este în plină creștere, în plină dezvoltare în România, în Franța, în Europa. Il y aura en particulier, s'agissant de la Roumanie, des processus de privatisation qui vont être engagés dans les mois, dans les années prochaines dans ce secteur. Și mă refer aici și la privatizările care vor avea loc în domeniul energetic în România, în lunile viitoare, în anii viitori. Donc dans ce domaine de l'énergie déjà, il y a la possibilité que des entreprises françaises puissent être intéressées par ce qui se passe ici à Gorj. În ceea ce privește domeniul energetic, probabil o să fie întreprinderi franceze interesate pentru sau să investească în Gorj. Mais par contre, il y a aussi d'autres secteurs qui peuvent être développés ici et peuvent intéresser des entreprises françaises. Dar există și alte sectoare care pot fi interesante pentru întreprinderile franceze. Le secteur agricole, par exemple, Sectorul agricol, de exemplu, celui de la grande distribution. sectorul marilor distribuții. Voilà, il y a plein de secteurs où les Français sont plutôt pas mauvais, Există multe sectoare unde francezii nu stau rău de tot, qui pourraient être développés ici dans ce département, dans ce județ. și ar putea să dezvolte în acest județ. Ce județ qui a des atouts aussi, hein, en termes, on a parlé cet après-midi, de développement des infrastructures. Am vorbit în această după-amiază despre dezvoltarea infrastructurii în acest județ, Parce que naturellement, les entreprises, elles investissent plutôt dans des endroits où elles peuvent très facilement avoir des relations, hein, des déplacements de personnes ou de marchandises avec la capitale ou avec d'autres pays. pentru că întreprinderile franceze sunt interesate să investească acolo unde există infrastructură în ceea ce privește circulația persoanelor, a mărfurilor. Et donc, il est très important que dans ce județ-là, les infrastructures se développent encore plus vite. Și este foarte important ca în acest județ infrastructura să se dezvolte mai repede. Et pour ça, il y a des fonds européens qui sont là. Și de aceea există fonduri europene care sunt acolo. Mais il y a aussi un élément important qui peut susciter les investisseurs à s'intéresser à un territoire. Există de asemenea un element principal care ar ajuta la suscitarea interesului investitorilor francezi. C'est la qualité de la main-d'œuvre disponible. Este calitatea muncii în domeniu, adică La main-d'œuvre disponible. Oui, forța de muncă La force disponibilă. qui est disponible. Et donc, je ne suis pas d'accord avec vous parce que même si on a été dans un secteur bien précis et que malheureusement on se retrouve au chômage, Chiar dacă suntem într-un sector care, din păcate, este lovit și el de șomaj, on peut avoir des compétences, on peut avoir des savoir-faire qui Et- peuvent être réutilisés dans d'autres secteurs d'activité, există competențe care pot fi reutilizate în alte sectoare, peut-être avec un petit peu de formation pour faire évoluer justement les pratiques.
poate cu puțină formare, training pentru a face să evolueze practicile. Et donc il ne faut pas désespérer en tout cas sur, et d'ailleurs les chiffres que m'a communiqué le sous-préfet sur la situation et de l'emploi et la situation économique de ce pays, de ce département sur la consommation des fonds européens sont plutôt positifs par rapport à d'autres secteurs et d'autres territoires de Roumanie. Și nu trebuie să disperăm în ceea ce privește locurile de muncă, pentru că domnul subprefect prezentase mai înainte absorpția fondurilor europene în județi. Vi se par suficienți banii care au ajuns în județul Gorj? Spuneați că domnul subprefect v-a spus care este situația. Avem o serie de programe care se derulează în județul Gorj, însă posibilitatea este mult mai mare. Ce înseamnă asta? Din punctul dumneavoastră de vedere, cumva incompetența primarilor din județul Gorj și poate lipsa de informare suficientă? Cum credeți că se poate explica această, nu știu, nedocumentare? Nu sunt suficient de mulți bani accesați prin fondurile europene. C'est exactement le contraire de ce que je viens de vous dire. C'est que si on compare la consommation des fonds européens de ce département de Gorj avec la consommation des fonds européens pour toute la Roumanie au global, ce département, ce județ de Gorj, est plutôt un bon élève comparé aux autres. Donc je ne comprends pas tout à fait votre question et en tout cas je ne répondrai pas sur l'incompétence des uns et des autres, puisqu'au contraire, ici, les chiffres sont meilleurs qu'ailleurs. Nu pot să vă răspund la întrebarea dumneavoastră pentru că este contrar la ceea ce am discutat mai înainte și ceea ce știu în ceea ce privește atragerea fondurilor europene. Dacă ne uităm pe cifre, județul Gorj, spre deosebire de alte județe, este un bun elev în ceea ce privește absorbția fondurilor europene și nu pot să critic incompetența autorităților locale. Je vais vous rajouter une chose sur la consommation des fonds européens. Vreau să mai adaug un lucru în ceea ce privește atragerea de fonduri europene. Je suis préfet. Je suis ambassadeur, mais je suis aussi préfet. Sunt prefect. Sunt ambasador și am fost și prefect. J'ai le souvenir, moi, il y a une quinzaine d'années, en tant que sous-préfet, des territoires où je servais et de la difficulté qu'ils avaient à consommer les fonds européens. Și mi-aduc aminte când eram prefect de dificultatea cu care se confruntau teritoriile din Franța în ceea ce privește absorbția fondurilor europene. Donc il n'y a pas une fatalité pour la Roumanie dans la non-consommation des fonds européens. C'est arrivé à d'autres pays. Nu putem vorbi despre o fatalitate a României în ceea ce privește consumarea fondurilor europene, se întâmplă și în alte țări. Et donc c'est pour ça qu'il faut vraiment profiter de toutes les occasions d'échange d'expertise entre la France et la Roumanie sur ces sujets. De aceea tot timpul trebuie să beneficiem de aceste schimburi de expertiză între România și Franța. Et que cette question de la consommation, de l'absorption des fonds européens sera un des thèmes qui sera abordé lors des 4e assises de la coopération décentralisée qui se tiendront à Constanța les 13 et 14 juin prochains. Și această problemă a consumării și absorpției fondurilor europene va fi discutată și la Constanța, unde este dezbătută tema descentralizării în 13-14 iunie. Parce que ces collectivités locales françaises qui ont eu des difficultés à consommer les fonds européens peuvent sans doute donner des idées et des conseils à des collectivités locales roumaines qui ont aujourd'hui les mêmes difficultés que celles qu'ils ont eues il y a 10 ou 15 ans. Pentru că aceste colectivități teritoriale din Franța, prezente la Constanța, pot să ofere idei sau sfaturi cu privire la dificultățile cu care s-au confruntat în atragerea sau absorbția fondurilor europene. Descentralizarea este un subiect extraordinar de important despre care dumneavoastră vorbeați, despre care se discută în ultima perioadă la nivelul țării noastre, dar care însă nu prinde contur. Credeți că România, dacă nu va realiza această descentralizare până la finalul anului 2013, va mai putea să facă acest lucru în următorii 7-8 ani, așa cum se tot discută? C'est un sujet fondamental. Este un subiect fundamental. Si vous êtes bien informés, nous avons eu hier au Sénat un séminaire franco-allemand. Dacă sunteți bine informați, am avut ieri în Senat un seminar franco-german sur ce sujet de la décentralisation et de la régionalisation. Cu privire la descentralizarea și regionalizarea. Un séminaire qui a été
sous l'égide du président du Sénat, mais ouvert par le Premier ministre. Un seminar care a fost deschis de care a fost deschis de primul ministru, dar inițiat de președintele Senatului. Et un séminaire auquel a assisté pendant toute sa durée le vice-premier ministre, M. Dragnea, en charge de ce dossier. Și un seminar la care a fost prezent și viceprim-ministrul domnul Dragnea. Qu'est-ce qu'il faut retenir de ce séminaire et d'une manière générale sur un sujet aussi compliqué que la régionalisation et la décentralisation? Ceea ce trebuie să reținem ca fiind important cu privire la ideea regionalizării și descentralizării. D'abord qu'il n'y a pas de modèle idéal. Nu există un model ideal ou de modèle miracle. sau un model miracol. Et c'était très intéressant de voir comment les modèles français, les modèles allemands se sont construits au fil du temps, à partir de quelle base, sur quelle décision politique. Și este foarte important de văzut cum modelul francez sau modelul german s-au dezvoltat de-a lungul timpurilor și pe ce bază. Et puis, on a bien vu aussi hier, et je pense que ça peut être très intéressant pour répondre à votre question sur le calendrier de ces réformes, de cette décentralisation et de cette régionalisation. Și pentru a vă răspunde la întrebare, ieri discutasem despre calendarul acestor descentralizări și On a pu voir hier qu'il y avait d'abord la possibilité de faire une réforme purement administrative sur la mise en place justement de toutes les structures de gestion de cette régionalisation. Ne-am gândit la o reformă administrativă în ceea ce privește această descentralizare. Avant d'en arriver plus tard à la mise en place de ces institutions, les élections, le choix de la capitale, toutes ces choses-là peuvent se faire par étapes. Toate aceste lucruri pot fi făcute pe etape, trebuie să vedem cum continuă această descentralizare. Et qu'en fait, et le modèle français et le modèle allemand le montrent bien, on est face à un phénomène permanent de réforme. Și am văzut cum modelul francez sau modelul german au pus în aplicare această reformă. Mais que le plus important, c'est qu'il faut commencer un jour. Dar ceea ce este important este că trebuie să începem într-o zi. Et c'est ce qui se passe aujourd'hui en Roumanie, avec l'importance d'un débat national très large sur ce sujet. Și asta s-a întâmplat în România, o dezbatere la nivel mare pe acest subiect. Et c'est pour ça hier que la France et l'Allemagne ont apporté leur petite pierre, leur petite contribution à ce débat. Și ieri Franța și Germania și-au adus mica contribuție la această dezbatere. Suntem la final, dar nu pot ca să închei această emisiune fără a vă întreba, veți lua vreun suvenir de aici, din județul Gorj, cu care să plecați? Avec quoi je vais partir comme souvenir? Acheter un souvenir? Pour l'instant, non, parce que je n'ai eu absolument pas une seconde à moi. Et vous êtes responsable en partie du fait que je n'ai pas eu une seconde à moi. Nu cred, pentru că nu am avut nici măcar o secundă pentru mine însumi și dumneavoastră sunteți responsabile pentru că eu nu am avut o secundă. Puisque dans un agenda extrêmement serré, j'avais simplement une petite demi-heure pour me reposer parce que on est parti très tôt ce matin, on est parti à 6 heures du matin de Bucarest. Pentru că în agenda mea nu am decât o jumătate de oră de relaxare, am plecat foarte devreme din București la 6 dimineața. Nous sommes passés à Râmnicu Vâlcea, nous sommes passés à Orezu. Am trecut prin Râmnicu Vâlcea, prin Orezu. Et nous étions maintenant ici à Târgu Jiu. Și iată-ne aici la Târgu Jiu. Et puisque j'ai passé une demi-heure avec vous, je n'aurai pas ce temps pour faire autre chose. Și pentru că am petrecut o jumătate de oră cu dumneavoastră, nu voi mai avea timpul să fac acest lucru, adică să-mi cumpăr un suvenir. Dar a fost o mare plăcere. Vă mulțumesc mult de tot, mulțumesc. Cu plăcere, mulțumesc. Vă mulțumesc și noastră, doamnelor și domnilor, ne revedem mâine seară, toate cele bune.